Începând de anul trecut, turneul Regilor Romgaz are un câștigător foarte tânăr, e vorba de Magnus Carlsen. Îl invit pentru câteva cuvinte pe tatăl lui Magnus, câștigătorul de anul trecut. Mr. Carlsen? Last year's Kings tournament was the youngest international and world championship, Magnus Carlsen, and I would like to invite his father to speak. Dear honored guests, onorați oaspeți, sponsors, organizers, ladies and gentlemen, sponsori, organizatori, doamnelor și domnilor. A lot of praise can be given. Aș dori să aduc mulțumirile mele pentru acest mare eveniment. To the strength of this 21 category tournament. Pentru faptul că este un turneu de o categorie atât de înaltă, de locul 21, categoria 21. The excellent playing conditions. Pentru condițiile excelente de joc. The hotel in Basna. Pentru hotelul la care suntem cazați, la Basna. But I'd like to focus mainly on the people involved. Și în primul rând aș dori să vă concentrez și să mulțumesc oamenilor care au fost implicați în organizare. I know the players and the accompanying people and the journalists. De asemenea, tuturor jucătorilor, tuturor jurnaliștilor. Really appreciate the people involved from the sponsors. Apreciem foarte mult implicarea celor care au participat din partea sponsorului. The organizers with Elisabeta. Organizatorii, doamna Elisabeta Borjironiană. Dorian and Gabor and Mike and the others. Dorian, arbitrii și tot restul lumii. And the people involved at the hotel, all very pleasant and helpful. De asemenea, și celor implicați de la hotel, care au fost de mare ajutor și foarte drăguți. And I'd like to refer something Dorian said to me last year, half jokingly in private. Aș dori să amintesc ceva ce mi-a amintit Dorian anul trecut. Am vorbit în particular. He said that top players are really easy to handle. El îmi spunea că cu jucătorii de la vârf este foarte ușor să te descurci. You can just let them have it their way. Pur și simplu trebuie să-i lași să se desfășoare. And really, I think we experienced also last year the true wisdom of this. Și, într-adevăr, am putut să beneficiem de înțelepciunea acestor vorbe anul trecut. Because the warm and heartful atmosphere. Pentru că întreaga atmosferă foarte caldă. And all the help in every way received from the organizers and the hotel. De asemenea, tot ajutorul pe care l-am primit de la hotel, din partea organizatorilor. And from the sponsors and everyone involved. Din partea sponsorilor și a tuturor celor care au fost implicați. I think it contributed to an atmosphere. Cred că au contribuit la o atmosferă where the players were willing to do what the organizers wanted. În care jucătorii au făcut ceea ce au dorit organizatorii. And still remain calm and ready to focus all their energy. Rămânând în același timp calmi și concentrându-și întreaga energie. Creativity. Creativitatea. And fighting spirit onto the chess tables in the hours of play. Și spiritul lor luptător s-a concentrat, desigur, la masa de șah. And I'm sure that this year again we will see. Sunt sigur că și anul acesta vom vedea fighting games of high quality. Niște jocuri de înaltă calitate. To the benefit of all present and the tens of thousands. De care vor putea beneficia toți cei care vor fi prezenți, precum și zeci de mii de alte persoane. All the spectators following the tournament worldwide online. Spectatorii care vor urmări online acest turneu. And the many more reading about the tournament in newspapers. Precum și multă altă lume care va citi despre acest turneu în ziare. Internet reports, blogs, etc. Înregistrări pe internet și așa mai departe. Lastly, I would like to join what my son said in the car yesterday on the way from Sibiu to
Basna. În drumul nostru de la Sibiu la Bazna de ieri, fiul meu mi-a spus: It's really good to be back. Thank you. mă bucur foarte mult să revin aici.